Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un episod nou de Standoff 2. Cred că o să joc astăzi, câteva runde de, meciuri de Diffuse, poate și un team deathmatch. O să fie, cred că, un episod destul de lung. Am și un microfon mai calitativ acum. Standoff, please. Yeah! Pot să mă joc Standoff. Pot să fac asta. Dar nu o să mai fac. Pentru că vă chinui urechile. Cred. Nu sunt sigur. Vreau să intru la... O să intru random. Ei, am intrat la Tero. Nu stai. Tringelingeling, tringelingeling. Momentan nu m-am întâlnit cu nimeni. Bine, știu că e warm-up și n-are rost să... Mă chinui cu pistolul, dar... Ei, mai am 2 HP. Uite un M16. Oricum avea immunity, deci... Ei, așa. Blup. Am băgat și eu niște bani în joc, ca să am și eu niște skin-uri. Bine, n-am băgat mulți, adică am cumpărat o ofertă de 9 lei și 100 gold, deci... Ce-am crezut că e tipul ăla acolo. Știu, l-am văzut pe ăla care stătea acolo, dar n-are rost, momentan e doar warm-up. Hai bă, nu le-am dat damage la amândoi, dar pe nimeni n-a fost în stare să ucidă. Tecno. Ia. Am postat video ăla cu Forza și că n-am descoperit cum să-i fac să aibă și să-mi se audă vocea. Trebuie să-i fac eu ceva și ca să descoper și... Cred că s-ar putea să fie nevoie să fiu într-un party cu cineva ca să se audă. Habar n-am, așa mă gândesc. Tu ce cauți aici? Nu. Bombe. Ce cartof am fost. Mai multe. Am murit. Bă, m-am umplut de bombe de la tipi ăștia. Deci n-ai cum. Ei, am făcut și mai multe kill-uri. Îmi place mult skin-ul ăsta pe Tecno. AK. Ia boi zamban de AK. Astăzi, sau nu știu, s-ar putea să mai joc cu un prieten. Dar nu cred că astăzi, într-un alt episod care s-ar putea fi postat peste ca vreo săptămână, pentru că Lena e mare. Da. Și oricum n-am nici așa mulți abonați, deci v-am doar pe voi câțiva abonați care sunt de fapt prietenii mei. Hai, serios, dude. Bă, dude! Ce ăsta? Rămân cu acau. Am 3 kill-uri. Am cel mai multe kill, bine. Are cel mai mare scor. Mă duc să plantez bomba pe B. Toți se duc pe A. Am plantat. Ce m-a speriat degeaba, mi s-a părut că văd un adversar pe... Bă, dar nu mă întâlnesc eu cu nimeni, măcar am cel mai mare scor. Dacă mai dă bomba de câteva ori... Ce bine ar fi. Mă duc pe A, că ăștia văd că vin numai pe A. Menici la ei mai sunt doar 2. Ignorați notificările. Nu spune că am să duc toți pe B.
Ce prost, n-am apucat să sar. Oamenii mei se duc pe B. Bun, unde s-au dus ăștia? Nu că-i apucă. Bă, ce prost sunt. Bă, ce prost am fost. Băi, și nebun, ne bat 2 pe... 3. Mamă, am 120 ping și nu mă teleportez surprinzător. Ei, măcar nu mă teleportez, dacă R12 full bombe. Îmi place nebunie skin-ul ăsta. N-ai... Bă, tot ce pot să spun, sunt un prost și jumate. Ce vă să spun? Sunt un prost și jumate. Dai! Vreau să zic că rupai fâșul, da. Ai de capul meu, ce mă enervează. Deagle cu P90, na. Asta cred că e cel mai scump skin al meu, parcă costă 20 gold. Ai de capul meu, bă, da, ăștia m-au lăsat singur pe B. Du și bă, taie mea aia. N-ai, bă! Man, cum să faci așa ceva, de... Aici am jucat-o și eu prost, bă, dar cum, bă, instant kill cu AVM-ul acolo? Bravo, skill. Bă, ce prost joc. Nu, că mai dau un match. Și mai dau un match, n-ai cum așa ceva. Și a rămas ninja girl ăsta, nu știu cum îl cheamă. Ia uite-l sus. Ai de cap, mă, ce grenadă era să-i dea lui ăsta în bot. Tringeling. Cred că-ți facem conjur, bă. Fugi skill. N-am mai apucat săracul să fugă. Bă, măcar am câștigat. Bă, nu mă mai duc singur pe B. Deci nu mă mai duc singur. Hai că o plantez pe ea. Hai de capul meu. Mi-am 22 HP și m-am speriat că l-am văzut pe omul ăla. Bă, dar și eu prost, bă, că nu m-am uitat. Și eu foarte prost că nu m-am uitat. Și eu mult prea prost că nu m-am uitat, bă. Deci... Ce cu gameplay-ul ăsta pe mine? Bă, ce mă enervează tipa aia. Bine. Try... Tot pe 90 meu.
O să vină toți frerii pe ea. Deci fiți atenți de... Da, cu echipele mei se duc pe B. Hai că vii și eu, nu e ok, ne despărțim, că ne cam luăm bataie. Nu, ce prost sunt. Bă, tot ce pot să spun e că sunt un prost de bubui. De simplu fac că am dat să încarc. Din obișnuință m-am pus pe încărcat. Multiplare medalii. Cred că are pe aia de la Game Pass. Ai de cap. Nu! RIP. Game Pass se numește, nici măcar nu mai știu. Bomb has been defused. Ce meci lung de diffuse. Și au început să mai strângă lumea, că era cam plictisitor așa. Acolo asta, dacă încarc, o pot să trag. Însă dacă l-am cumpărat costat 2 gold, acum a ajuns cam pe la... Acum a ajuns pe la vreo 3,20. Bă, mă omor cu propriul meu pe 90 de n-ai cum așa ceva tipul ăsta AFK. De cap. Băi, skill, ce faci? Putea skill. Tot șogana mea. Cred că a făcut o mare greșeală, da. Bă, dar ce mai enerv. Bă, dacă sunt la aia, că... Hai de cap, nu erai să ne... Stai. Se aude ceva pe afară. Tipul ăștia de disconnect. Viața e bună. Mai o dată Shogun, măcar am făcut și un kill. Mă, bă, ce joc, ce bine joacă ăștia. Vreau să zic că ce joacă ăștia bine. Bă, de zilele astea am avut probleme cu internetul foarte... Tipul ăsta s-a mutat la ei doar pentru că câștigam, înțeles. Știi că tipul ăla primar era la noi, după s-a mutat la ei. Dă-i! Dă-i, că ai dat numai pe lângă el. Oricum erau doi, mai veneau unul prin spate, deci nu cred că făcea mare chestie. Ăla are carabit. Câți bani am băgat eu în joc, dar câți bani a băgat ăla? Eu am băgat 9 lei. No fucking lei. Și mi-am cumpărat. Haide, i-am măcelărit pe ăștia acum. Bun! I-am măcelărit. O, ce skin are la paveme. Bună că R12. Deci mi se pare, mamă, dar asta e, noi ne-am mai luat bătaie o rundă și aia suntem. Tu ce? Bă, are care pe, ori are pe 90 meu, dar n-are de unde atâtea runde. Cred că l-are și el skin-ul ăla. Mă joc cu
Mă joc cu firul de la căști, de aia s-ar putea să-mi audă din când în când. În momentul ăsta aș putea să vă sparg urechile, să încep să suflu în microfon ca un disperat. Dar nu o să fac asta. Pentru că nu mă cheamă, nu sunt ping, mai pe scurt. Nu. Ce no scope. Nu. N-are timp. Așa, asta vreau să văd. Mamă, cel mai lung meci, un singur meci, cred că durează asta 16 minute. Bine, 16, 17 și ceva. Dacă acum am și o bani să-mi cumpăr arme ca lumea. Bă, i-am dat 52, mă. Bă, și-am dat în el. Hai de capul meu, GP ăsta ce ping are? Are 102, am ping mai mare ca el. Bă, vezi că bomba aia nu poți tragi cu ea. E aproape 17 minute. Bă, mie îmi pare rău că a scos modul ăla de joc cu duba, de trebuia să fur cutii. Dacă ești la Tero și la CT să o aperi. Și după să schimbă echipele și cine strânge mai multe cutii câștiga. Deci modul ăla îmi lipsește cel mai mult. Hai că am primit și vreun bănuț dacă e. Connection has been lost. Ce mă enervează. Trying to reconnect to the server. Please. Ok, cam ăsta a fost episodul de azi, presupun. S-ar putea să mai postez unul pentru că nu am ce face.